Ești ok? Vera, ce s-a întâmplat? Bună ziua, aș vrea să anunț o problemă la zoo. A evadat un tigru. Ce tigru, nu te vorbești serios? Stare de alertă. Auzi, dacă am mâncat, n-ar trebui să ne atace, nu? Nu știu. Mi-ați promis că o să aveți grijă de ea. Ce, erau prea puțin bani în plic sau ce? Auzi, Mirciulic, o tigroaică, știi cum te mănâncă aia hap? Unde era? Acolo. Băi, Vera, unde te duci? Dacă se întoarce după căprioară, poți să tranquilizezi, dăm drumul. Termină cu prostie. Lasă-mă să ies, Nu te te rog. las. Nu vă speriați, căutăm un tigru care a scăpat de la zoo. Și dacă nu-l găsești, ce se întâmplă? Stai, mă, ești tănătoasă la cap. Ce dracu ai, mă? Te-am văzut! E studentă? Câți ani are?